Head crash. I can't see you. Spit teeth. I can hear you. I feel you pounding me onto the street. I've learned to know the taste of concrete. Dacă pot să compar, da, aș putea să compar și cu o femeie. E un lucru care îmi place cel mai mult. Chiar nu țin la femeia mea, că țin la mașină. De ce particip la curs? Da, nebun. Cum sunt toți de aici? Uite, filmează acolo. Deci cursele, prima cursă care am participat prin 98, undeva în drumul taberei. Stau în drumul taberei și acolo cred eu că au început marea nebunie cu cursele. A fost în 2000 acel policolor care a durat câteva săptămâni. După aia au venit mascații, ne-au spart și de acolo am fugit cât am putut. Pe unde am putut și le-am dat unde am putut și le mai dăm încă și în ziua de azi. Poliția, normal, își face treaba lor. Dar poliția vine ca să ne strige nouă, cum să zice, treaba, dar reușesc de multe ori, dar de multe ori iar nu reușesc. Nouă ne place să ne alergăm, nici noi nu vrem să avem neplăceri cu ei. Asta este, dar nu avem ce să facem. Sunt slabi și ca șoferi, sunt slabi și ca mașini. Mașini acum nu, au mașini beton, dar ca șoferi sunt slabi. Eu spun că aici o grămadă din băiețașii ăștia care sunt aici și care se dau, eu pun pariu că dacă o iei din drumul taberei până în Pantelimon, să tai Bucureștiul cu 2 mașini la fel, polițistul vine după mult timp. Accidente se întâmplă foarte rar, numai când vine poliția, mai mult se întâmplă accidente. Și ce să zic, mai sunt și neplăceri dintre astea, că asta este. Dar întotdeauna nu au fost cu victime sau cu alte chestii de astea. Accidentele sunt inevitabile, se întâmplă pe stradă unde circulă toți cu 30, 50, 80. Dar aici unde se ajunge la 200, 200 și... Cum să nu se întâmple accidente? S-au întâmplat accidente, dar vezi că, culmea ironiei, unde s-au întâmplat accidentele? S-au întâmplat numai în momentul când a venit poliția și a ieșit iure și a ieșit o îngrămădeală de mașini, că îți dai seama, fiecare încearcă să scape pe unde poate. Că o să mai strângă 5-6 prieteni cu mașini puternice și cu asta și-și fac chei de cap, asta e treaba lor. Asta se întâmplă în fiecare seară. Și eu spun ceva, chiar dacă le legalizez, și eu am să vin să mă mai dau aici. Sau dacă n-am să vin să mă mai dau aici, 2, 3, 4 mașini când ne strângem, tot mai tragem o liniuță. Nu credeam că o să mi se întâmple așa ceva, Doamne. Mama mia, spui? Cu Pietrișul mătii și axilul, frate. Cați ăștia, până la nu mai pot. De ce ai făcut magioasă? Că m-am lăsat pe Pietrișul, nu am văzut. Băi, ce-am făcut? Băi, uite-te în pula mea în oglindă, că-l făceai pe ăsta afară.
frate, sunt prieteni de-ai mei, mâncați aici pula ta. Păi da, mă, da, băi, Toma. Știi ceva, frate? Uite, bani ce-au... Oprește-mă camera, băi, oprește-mă camera. Băi, stai mă, Băi, bag o mașină așa, să vedem din partea. Erai singur, mă, tu din față. Are, bă, zica, Oli. Bate bateria. Da, așa, băi, băi. Scoateți, bă, bateria, băi.